Accident grav în municipiul Drobeta Turnu Severin pe bulevardul Tudor Vladimirescu. Viteza l-a aruncat pe sensul opus de mers, unde s-a ciocnit cu o altă mașină. În urma impactului, două persoane au fost rănite. Se pare că vremea rea a ajuns să prevestească astfel de întâmplări nefericite în municipiul nostru, iar cum vremea nefavorabilă și viteza merg mână în mână, astăzi un nou eveniment rutier și-a făcut apariția pe bulevardul Tudor Vladimirescu din municipiul Drobeta Turnu Severin. Un cetățean care conducea un autoturism cu viteză a ajuns pe celălalt sens de mers, unde s-a ciocnit cu un altul. În urma impactului, două persoane au fost rănite și transportate la spital. La fața locului s-au deplasat echipaje ale ISU, SAJ și ale poliției rutiere pentru cercetări. Pagubele materiale sunt unele însemnate. În această după-amiază, trei echipaje de pompieri din cadrul detașamentului Drobeta Turnu Severin au intervenit cu o ambulanță SMURT, o autospecială de stingere și o autospecială de descarcerare la un accident rutier produs în municipiul Drobeta Turnu Severin pe bulevardul Tudor Vladimirescu. În urma accidentului, în care au fost implicate două autoturisme, trei persoane au fost evaluate la fața locului de către paramedicii SMURT și cele două echipaje ale Serviciului Județean de Ambulanță. Dintre acestea, două victime au fost transportate la unitatea de primiri urgențe, iar cea de-a treia persoană implicată în accident a refuzat transportul la spital. Pompierii au asigurat și măsurile de apărare împotriva incendiilor la cele două autoturisme implicate în accident. Oamenii legii au deschis dosar penal pentru vătămare corporală din culpă.